Deci și la un adolescent e posibil ca din cauza călcăturii greșite să doară genunchii? Da, este foarte posibil. Explicația e foarte simplă. În momentul în care noi stăm în sprijin pe picioare, stăm în sprijin drept, genunchii noștri ar trebui să aibă o axă a lor. Da? În momentul în care picioarele se aplatezează, deci se duc pe interior, se întâmplă câteva fenomene. Unul la mână. Glezna este forțată înspre interior, iar pe partea exterioară apare un fel de impingement și atunci automat genunchii au tendința de a se încrucișa. În momentul în care piciorul se aplatezează, genunchii se încrucișează. Încrucișându-se genunchii, șoldurile încep să facă un fel de rotație internă pentru a compensa această mișcare și atunci automat și bazinul nostru se duce pe spate și coloana se hiperextinde. Ok. Adică dintr-o banală aplatizare a piciorului putem să ajungem să avem... Da, observăm la copii calcă fie pe Exact. partea externă, fie pe partea internă.